în una din cele mai frumoase grădini tradiționale din Shanghai. Foarte bun! Nu m-aș fi așteptat să-mi placă. Bună dimineața la un nou vlog, dar nu orice vlog, ultimul vlog din China și ultima zi, deoarece mâine vom merge într-o nouă destinație, în țara cu numărul 3, care va fi, vă lăsăm să spuneți în comentarii, dar până atunci am decis ca în ultima zi să explorăm Shanghaiul și nu oricum, ca niște turiști. Așa că am prins o zi autentică de toamnă și prima locație de pe lista noastră va fi Yew Garden. Am luat bilete, un bilet costă 40 de yuan de persoană și chiar dacă este ora 9, este deja destul de aglomerat, deoarece este un loc destul de cunoscut. Aici este Yew Garden, una din cele mai frumoase grădini tradiționale din Shanghai, care a fost construită acum mai bine de 450 de ani, ca loc de relaxare pentru părinții unui oficial înalt. Numele Yew înseamnă fericire sau pace, iar fiecare detaliu de aici exact acest lucru transmite. Într-un oraș plin cu zgârienori și modernitate, există și un colț unde găsești sufletul vechiului Shanghai, care, din păcate, este ușor umbrită de mulțimea de turiști care continuă să vină. Iar la această intrare sunt doi dragoni deasupra care apără poarta și doi lei jos, o femeie care ține în brațe puiul și masculul care ține în brațe bila.
Am terminat și cu prima noastră locație și am ieșit direct în bazarul Yuyuan, care este efectiv un labirint de străduțe înguste, pline de viață, culori și, bineînțeles, mirosuri. Și aici poți găsi de la suveniruri și bijuterii până la gustări locale și ceai. Și ca niște turiști adevărați, bineînțeles că a trebuit să încercăm și patiseria tradițională și ne-am luat niște plăcințele, aș zice, care arată cam așa. La textură se simt ca niște foietaje, dar să vedem și ce gust au. Foarte bune. Seamănă cu cornulețele noastre, doar că sunt umplute cu un fel de dulceață de trandafiri, care este destul de dulce. Să le încercați, sunt foarte bune. Să încercăm și al doilea fel, care mi se pare că este la fel de sfărămicios, sau poate mai sfărămicios. Arată cam așa. Are gust de brânză. Nu-mi dau seama ce fel de umplutură are în interior, dar poate la olghicește. Și nu pot să-l numesc chiar un desert, că este destul de sărat. Nu sunt fan al dulceții de trandafir, dar sunt foarte bune. Are umplutură de alune. E bun. Ăsta este mai sărat. Am uitat să precizez că pentru 6 plăcințele, 3 de un fel și 3 de un fel, am plătit 40 de yuani. Iar între timp mi-am luat și un ceai de fructul pasiunii, care arată cam așa, iar pe el am dat 24 de yuani, care mi se pare puțin cam mult. Dar să vedem ce gust are. Este bun, fresh, poate aș fi preferat puțin mai dulce ca să fie pe gustul meu, dar este bun. Astăzi o să fie o zi a experiențelor, în special a celor culinare, așa că am decis să încercăm tradiționalele dumplinguri. Aceste găluște umplute de obicei cu carne de porc, ale noastre sunt puțin mai speciale, fiind umplute cu crab. Hai să încercăm să vedem ce gust are. Înăuntru
Pe lângă umplutură mai este și un fel de supă, care pot să zic că este destul de bună. Nu prea îmi place mie să experimentez mâncare nouă, dar să vedem ce gust are. Se simte gustul de pește, dar nu este rea deloc. Nu m-aș fi așteptat să-mi placă. Chiar bun. Sunt magazine peste tot, miroase a mâncare, a dulciuri, a tămâie. Este imposibil să nu găsești ceva. Ne-am bucurat de bazar, este uriaș, poți să-ți petreci o zi întreagă doar aici dacă vrei, dar noi vrem să vedem mult mai mult, așa că ne îndreptăm spre The Bound, emblematicul bulevard cu skyline-uri futuriste. Pe stradă o să fiți abordați și de diferite persoane. Acum, de exemplu, ne-a oprit o doamnă care avea pe umăr o geantă, spunea că era Gucci și ne-a întrebat dacă vrem să o cumpărăm, dar așa, random. Foarte multe biciclete, majoritatea persoanelor folosindu-le fiind cel mai ușor mijloc de transport. În doar 50 minute mi se pare impresionantă această trecere de la tradiție și temple la această imagine futuristică. Portul din Shanghai este de ani buni cel mai aglomerat port de mărfuri din lume. Datorită dimensiunilor uriașe și tehnologiei avansate, portul rămâne numărul 1 la nivel mondial și este unul dintre motoarele principale ale comerțului internațional. Cea mai înaltă clădire de aici se numește Shanghai Tower și a fost finalizată în anul 2015, având o înălțime de 632 de metri, fiind a treia cea mai înaltă clădire din lume. Acest bulevard este cea mai importantă oprire din Shanghai, iar denumirea sa, The Bound, provine din limba hindi și persană și înseamnă mal de râu. Și pe bună dreptate, deoarece de aici e cea mai frumoasă vedere către cartierul Pudong și Zgârienoi. Iar acum mergem să luăm o capsulă, de fapt un mijloc de transport mai SF, să zic așa, prin care vom traversa pe sub râu spre cartierul Pudong.
Pe bilete am dat 220 de yuani, dus întors. Am parcurs tunelul, care are o distanță de aproximativ 646 de metri, cam în 3-5 minute, rapid, nu? Să ne spuneți în comentarii dacă voi ați încerca o astfel de experiență. Totul aici este uriaș, clădiri foarte impunătoare. Nu cred că am mai văzut până acum așa de mulți grenori unul lângă altul. Și chiar dacă am încercat să încadrăm tot în camera noastră de filmat, din păcate nu putem să vă arătăm imaginea de ansamblu, dar efectiv îți dă un vibe că ești în viitor. Foarte frumos. Nu vine să cred că am prins și o nuntă aici și efectiv totul este atât de adorabil. Mirii, decorul, priveliștea în spate este superb. Ne-am bucurat un pic de priveliște și ne întoarcem cu același mijloc de transport, capsula. Și am uitat că în biletul nostru avem inclus și intrarea la VR Exhibition. Să vedem ce este. A fost o experiență super cu ochelarii VR. Ne-a dus cumva printre zgârie nori care se prăbușeau. Și după efectiv te-au trimis direct în spațiu. Foarte multe efecte care efectiv te-au introdus în acea lume. Foarte real. Iar acum ne îndreptăm spre altă stradă care nu trebuie ratată, Nanji Road, care este cea mai renumită stradă comercială, plină de mall-uri și magazine. Iar aici, bineînțeles, ne oprim și să mâncăm.
Shanghai este cel mai populat oraș al Chinei și una dintre cele mai mari metropole ale lumii. Oficial are aproape 25 de milioane de locuitori, însă întreaga zonă urbană depășește 30 de milioane. Un oraș uriaș, dens și în continuă expansiune. Am început ca niște turiști, terminăm ca niște turiști. Dacă dimineața am încercat mâncare tradițională, acum o să încheiem cu mâncare europeană și, sincer, abia aștept să vedeți cine am comandat. Pentru primul fel ne-am dat comandă de o supă cremă de ciuperci. Sincer, după o lună în China și mâncare picantă, cred că avem nevoie. Este foarte, foarte bună. Chiar aveam nevoie de așa ceva. Pentru felul principal mi-am comandat o vită cu niște legume și hai să vedem ce gust are. La cum o tai pare un pic cam tare. Este foarte bună. Am ales un sos cu piper, făcut în mediu. Dar este foarte bună. Foarte bună. O mică paranteză. Mie îmi place foarte mult mâncarea, doar că aici în China n-am avut potențialul necesar ca să mă dezvolt cât vreau eu. Dar sunt sigură că în următoarele țări o să dau tot ce pot. Mie încă mi-a rămas inima în Italia și de fiecare dată când prind îmi comand paste. Astăzi mi-am luat paste cu trufe și cu pui. Să vedem ce gust au. Excepționale, sunt foarte bune. Pe două feluri de mâncare plus desert și băuturi am plătit 226 de yuani. Iar acum că avem burticile pline și fericite, mergem să încheiem ziua pe malul râului, unde o să ne bucurăm de spectacolul de lumini. O zi nu este de ajuns ca să înțelegi Shanghaiul, dar este de ajuns ca să te îndrăgostești de el. Fiecare colț îți amintește că timpul nu stă în loc, la fel și pentru noi, deoarece oficial am terminat sesiunea vlogurilor din China. Așa că dacă nu ai făcut-o încă, dă like, share și subscribe și ne vedem în vlogul următor.